Să vedem până la și 5. Dă-te bă numai la cartofică. Numai la cartofică vreau să văd cât fac până la și 50 câți bani. Da. Stai să arăt toate. Vino și ia toate căcatele astea de aici, că le-am luat de la... Dă-mi cartofile aia. Ăla nu. Hai să vedem cât fac până la și... Bă, pleacă numai la cartofi. Ok, hai.